Bună pisicuților și bine v-am regăsit la un nou episod! Astăzi ne vom juca Toca-Boca și vreau să vă arăt câte chestii am eu, fiindcă am băgat banii în joc. Și vreau să vă arăt ce mi-am cumpărat și da, toate alea. Bun, prima dată mi-am cumpărat, cum să zic eu, un apartament sau nu știu cum să zic. Și acum haideți să îl vedem. Ok, aceasta este camera mea. Mi-am adus toate chestiile din vechea casă. Cum vedeți. Așa, opa. După cum vedeți, aici este un covor cu lăbuțe de pisicuță. Și aici avem ceva camere pe aici. Foarte drăguț. Aici avem un balcon. Ok, haideți să luăm o persoană și să ne ducem la celălalt etaj. Ca să îl vedeți și pe el. Ok, ne ducem la 1, fiindcă am fost la 2. Bun, am ajuns cu caracterul. Nu prea am făcut roleplay-uri, fiindcă nu prea am idei și dacă aveți voi idei să-mi scrieți în comentarii, fiindcă aș avea foarte mare nevoie. Adică am făcut doar un videoclip și ăla puțin mai ciudățel și vreau să-mi dați idei de roleplay-uri, fiindcă nu mai știu. Așa, hai să începem de aici. Aici, după cum vedeți, un cățeluș, că mi-am adus din casa veche. Da, deci cam așa arată. Aici avem o baie. Apoi avem aici o cameră și o bucătărie și după vine cu încă o cameră care are o pisicuță foarte drăguță aici. Cred că e pisicuță, nu știu dacă e pisicuță, dar da, cred că da. Trecem la următoarea căsuță sau ce-o fi. Apoi avem aici 3 locații. Hai să începem cu acesta. Aici este un magazin de animale, cred. Eu deja mi-am luat câteva acasă și mi-am făcut și o căsuță foarte drăguță, care imediat o să vă arăt. Aici avem conserve pentru pisici și multe alte chestii. Dar mi-mi place foarte mult asta. Stați un pic. Asta. Aș vrea să o iau acasă, dar nu prea pot. Na. Cam așa arată, mie îmi place foarte mult. Acum o să vă arăt piscina, adică cum ar fi un strand, dacă mă lăsați să spun așa. Aici începe cu un loc pentru animăluțe unde se pot și ele juca. Și aici mai avem chestii care din păcate nu poți să le duci acasă, dacă vrei să le duci la mână, nu poți. Și încă niște de-astea. Așa. Îmi place foarte mult locușorul ăsta pentru animale. Apoi, cam așa vine aici. Arată super, super fain. Chiar arată foarte, foarte frumos. Îmi place foarte mult. E o achiziție foarte bună. Și după cum vedeți, în piscină se ascunde un inel și mai multe chestii. Trecem la următoarea. Bun, următoarea locație este un hotel pentru animăluțe. N-am luat de aici nimic, fiindcă mi se pare prea cute ca să iau de aici. Bine, aici era, să știți că erau mai mulți oameni, dar eu i-am luat. Hai să începem de aici. Aici avem 2 pisicuțe foarte drăgălașe și avem un păun și un fluture. Aici. Dați că vin cercuiesc. Și avem și un leneș. Da. Bun, și aici dacă deschizi vei zări o găină. Aici nu știu dacă mai este ceva. Bă, da, mai este un papagal și cam atât. 2 animale se ascund aici. Partea aceasta este o parte ca să îngrijești animalele. După cum vedeți, aici avem toate lucrurile necesare. Săpun. Aici avem niște cheițe. Nu știu la ce se folosesc.
sincer. Mă gândeam ca să deschis toate astea de aici, dar sunt deschise. Da, deci cam așa arată. Aici e un loc mai acvatic. Și aici sunt animăluțele. Aici avem niște broaște. Aici o broască testoasă. Aoleu, stai. Așa, mai multe animăluțe care sunt foarte, foarte drăgălașe. În afară de tarantulă și de toate astea, că mie nu-mi plac și șarpele. Nu prea îmi plac. Dar în rest, toate îmi plac. Uite și un iepuraș cu ochii roșii. Acum o să vă arăt cele două căsuțe pe care eu mi le-am cumpărat și mi le-am și renovat. Și vreau să îmi ziceți în comentarii ce părere aveți. Aici la mare mi-am pus două case. Prima dată o să încep cu asta. E foarte, foarte drăguță, vă spun eu. Da, începem de afară. După cum vedeți, aici am făcut un loc ușor pentru pisicuțe. Foarte drăgălași. Aici am și niște obstacole pentru animăluțele noastre. Puțin noroi, ca să se distreze la maxim. Iar aici avem o mâncărică. Pentru pisicuțe avem, cum se zice, conservă. Da, aici avem un iepuraș care stă aici și ne veghează. Acum începem cu bucătăria. Mi-mi place foarte frumos. Ce ca mine, îmi place foarte frumos. Îmi place foarte mult. Aici avem niște animăluțe care stau la masă și așteaptă mâncărica. După cum vedeți, acest cățeluș deja și-a primit porția. Aici avem încă doi cățeluși și cumva am împărțit, adică am făcut în aceeași cameră bucătăria și living-ul sau camera de zi, cum vreți să-i ziceți. Bun, și aici avem din nou niște mâncărică, un radio cu pisicuță și ce mai fi și ăsta, că nu știu ce e. Apoi am trecut într-un dormitor care este foarte drăguț și ne întâmpină 3 animăluțe, o pisicuță și 2 cățeluși. Următoarea cameră este baia, în care face duș un animăluț. Nu știu cum să-l numesc, habar n-am ce e, câine, habar n-am ce e. Dar am zis să îl luăm și pe el ca să se alăture la restul animăluțelor. Și aici avem un câine. După cum vedeți, i-am pus și câteva lucruri acolo, la. Și am făcut și o zonă a pisicuțelor, după cum vedeți și ele se distrează. Și da, cam asta este această căsuță. Cam atâta este în această căsuță. Hai să urc următoarea. Următoarea este chiar aceasta. Deci, mi-mi place foarte mult această căsuță. Am renovat-o, este cu piscina ei. Cam așa arată afară. Mi-mi place foarte mult cum am renovat. Vreau să încerc părerea voastră. Și aici avem living-ul. Din nou am împărțit camera unde ar trebui să fie bucătăria, dar am făcut și living-ul în aceeași cameră. Îmi place foarte mult. Iar avem, ăsta este un dormitor în care m-am pus pe mine și prietena mea, între ghilimele. M-am pus la somn. Ne-am pus la somn. Așa, și aceasta este baia. Da, deci cam acestea au fost căsuțele mele și ce mi-am mai cumpărat eu. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe și să activați clopoțelul ca să fiți notificați de fiecare dată când postez un videoclip nou. Vă pupi, pa!